Salut! Ești în căutarea unor baterii pentru sculele electrice pe baterie? Atunci ai nimerit unde trebuie, deoarece în această prezentare video vei descoperi un magazin online de unde îți poți cumpăra baterii și încărcătoare la un preț foarte bun și sunt compatibile cu mai mulți producători de scule electrice pe baterie. Cele două baterii pe care le prezint eu astăzi sunt de 18V, au o capacitate de 5000 de mAh, sunt realizate din litiu-ion și sunt compatibile cu toate sculele Bosch ce funcționează pe baterii de 18V. Bateriile au aici un indicator luminos pentru a verifica cât de încărcată este, iar construcția carcasei este identică cu cea originală de la Bosch. La fel este și cea de-a doua baterie, ea are aceleași specificații cu cea prezentată anterior. Le poți cumpăra și tu foarte ușor accesând linkul din descrierea acestui video. Acesta este încărcătorul pentru modelul de baterii compatibile cu sculele Bosch pe 18V. Vine și cu un manual de instrucțiuni în pachet. El se alimentează cu o tensiune cuprinsă între 100 și 240 de volți curent alternativ la frecvența de 50-60 de Hz, iar ceea ce scoate din el este în curent continuu între 14,4 și 18 volți și un curent de 1,6 A. Pe partea din față mai are aceste două LED-uri indicatoare pentru încărcarea bateriilor. Testez cu un multimetru digital ce tensiune este în baterie în acest moment. L-am setat pe măsurarea în curent continuu. Respect borna plus și minus de pe baterie pentru o indicare corectă. Observ că în acest moment prima baterie are 19,13V, ceea ce înseamnă că este încărcată. O verific și pe cea de-a doua. Se observă că și aceasta este aproape la fel de încărcată ca prima, are 19,0203V. În continuare voi proba și testa aceste baterii la sculele mele electrice pe baterie. Am luat această autofiletantă de la Bosch și acest pistol de lipit de la Soldinger, care este compatibil cu bateriile Bosch. Sistemul de fixare este identic cu bateriile originale Bosch și se potrivește perfect. Bateria este încărcată, o verific de aici. Se observă că autofiletanta mea funcționează fără nicio problemă. Testez și pistolul de lipit. Funcționează și acesta, se vede că încălzește vârful pistolului de lipit foarte repede, a rămas puțin fludor și pastă de capantă pe el, de aceea iese fum din vârf. Le fac și un mic test să văd dacă se comportă așa cum trebuie în sarcină. Se observă că autofiletanta funcționează perfect. Bateriile se pot schimba de la o sculă electrică la alta foarte simplu.
Testez și pistolul de lipit. Voi lipi cu un conductor lițat de 1,5 mm. Se vede aici că lipitura a ieșit perfect. Pentru a o izola poți folosi tub termocontractibil numit și varnish. Urmează să testez și acest încărcător de baterii să văd dacă funcționează. L-am introdus într-o priză, LED-ul verde aprins continuu îmi indică că încărcătorul este alimentat. Cu bateria pusă la încărcat, LED-ul verde clipește până când bateria este încărcată 100%. Aici, în manualul încărcătorului de baterii, sunt prezentate toate funcțiile LED-urilor pe care le are. Bateriile au în interior un senzor de temperatură care permite încărcarea lor numai dacă bateriile sunt în intervalul 5-40 de grade Celsius. Aceasta este ca o protecție pentru o durată de viață mult mai mare. Testez încărcarea bateriilor și la un încărcător de baterii original de la Bosch de 18V. Se observă că bateria se încarcă la fel de bine și cu acesta. Atenție, deoarece trebuie să încarci cu aceste încărcătoare numai baterii lithium-ion de 14,4-18V curent continuu. Hai să îți prezint puțin și magazinul online. Intri pe linkul din descrierea acestui video. Magazinul este în limba germană, dar apeși aici pe traducere și va fi tradus în limba pe care o vrei. Aici este meniul unde găsești variantele de baterii, de încărcătoare pe care le au. Extinzi meniul și vei găsi bateriile cu voltajul și capacitatea de care ai tu nevoie. De exemplu, pentru Bosch 18V au baterii de 5 amperiori, de 5,5, de 6, de 6,5, de 7 amperiori. Ceea ce mai au în magazin te voi lăsa pe tine să le descoperi. Sper că informațiile mele ți-au fost de folos pentru a-ți alege bateriile de care ai nevoie. Dă-i un like și scrie-mi în comentarii dacă ai vreo întrebare legată de acest video. Eu îți mulțumesc pentru atenție și îți recomand să vezi și alte video prezentări sau tutoriale de pe acest canal de YouTube printr-un click pe una din ferestrele de pe ecran.